This video is in Romanian. Don't forget to click on the CC button in order to see the English subtitle. Salutare pasionați de Rablem! A trecut mai bine de un an de când am început acest mic proiect, și anume acest canal de YouTube, cu scopul de a împărtăși pasiunea mea față de fiare. Pe lângă contentul vast legat de Scode, prezentat pe canal, am încercat să prezint și reparații de tipul do-it-yourself, universal aplicabile și care cu un minim de scule pot fi puse în practică de către absolut oricine. Astfel, Garaj a ajuns la aproape 2500 de subscriberi și pe această cale doresc să vă mulțumesc. În decursul ultimului an am fost întrebat de mai multe persoane dacă aș fi dispus să accept diferite proiecte de restaurare. Astfel, proiectul Luxemburg este primul de acest fel în care am decis să mă implic împreună cu prietenul meu Marc de la Classic Garage Sibiu. Proiectul implică restaurarea acestui motor, mai exact un motor de Skoda 105 din anii 80. În videoul următoare o să prezentăm pașii necesari pentru demontarea, verificarea componentelor interne, asamblarea, dar și testarea motorului pe un stand înainte de livrare. Motorul va ajunge tocmai în Luxemburg, de unde și numele proiectului, la un domn pasionat și cu o mică colecție de mașini din fostul bloc comunist, între care și o Skoda 105 din 1977. În săptămânile următoare o să lucrăm și să prezentăm evoluția acestui proiect pe acest canal de YouTube. Vă mulțumesc și să auzim numai de bine!